O hartă a luminii adusă din toate colțurile lumii s-a aprins aseară în Piața Victoriei. Mulți dintre cei care au aprins luminile telefoanelor sunt români care și-au lăsat acasă copiii, părinții și casele pentru a căuta printre străini o șansă pe care nu au primit-o în țara lor nici la aproape 30 de ani de la Revoluție. Ne-ați luat destul, ne-ați luat dragostea de copii pentru că am plecat departe de ei și multe mame când vorbesc cu copiii lor la telefon, închid telefonul, se întorc într-o parte și plâng în hohote. Mulți părinți care și-au lăsat copiii acasă. Copiii noștri au crescut peste hotare la multe familii. Se întorc în patria mamă și nu știu să vorbească românește. Vă rugăm să veniți aici. Umiliți și goniți pentru că au venit să ceară o șansă de a se întoarce acasă. Așa spun că s-au simțit românii care au venit de pretutindeni în Piața Victoriei. Avem 15 ani de când suntem plecați. Am dorit să revenim în țară la noi. Vrem să fim conduși de oameni capabili să ne readucă la noi în țară. Ne-am săturat. Românii din diaspora au vrut să se distanțeze de cei care au instigat la violență. Unii le-au cerut jandarmilor să vină de partea lor. Hai, veniți aici, că și pentru copiii voștri suntem aici! Noi suntem în aceeași echipă! Sunt român și nu mai vreau ca alți copii, ca alți români să trăiască viața în mizerie care am trăit 21 de ani de zile aici și în România. Și eu vreau să mă întorc în țara mea. Nu mai dorim penal în funcții publice, dorim confiscarea averilor corupților condamnați. Să avem un loc de muncă, să avem o autostradă, două, în lung și în lat, un sistem de sănătate mai bun, un mediu social mai bun, un sistem de învățământ mai bun. Totuși, mulți nu vor să-și piardă speranța că în țara de baștină e loc de mai bine. Oamenii ăștia strâng gunoaiele, strâng după ei. Se schimbă multe chestii, pentru simplu fapt că stăm aici. În sprijinul celor de afară au venit și bucureșteni de toate vârstele, chiar și filosoful Mihai Șora, în vârstă de 101 ani. Bravo! Bravo! Bravo!